Salutare toată lumea, numele este Deni și știu că n-am mai postat de mult, am fost până în toate chestiile, de după cum vedeți am Max și da, am Jackie. Acum s-a adăugat Sport, pardon, că a fost, eu bine să zic, Sport. Și acum hai să deschidem Roblox-urile, să ne pică Sport. Vedem, pac. Dacă nu poate un brawler, nu, da, să vedem ce ne pică. Hai să vedem. Ai, ce frică mi-a, să vedem fake news. Bine să deschidem pac, dacă nu măcar vă bucurați de episod. Ce să deschid de repede. Oh! Pe Frank. Gadget. Deci gadget, vă. Măcar un gadget o picat, dacă nu brawler. 5 gemuri. Să vă deschide și un pic. Iar un gadget, bă. Pe bul. Să vedem, să lucește mult. Nu. Vedeți că mai încet un pic, acum să vedem. 16 coins, 4 puncte pe Colt. Și 10 puncte pe P. Mai să vedem ce se lucește. Deocamdată speram la niște gemuri. Vedem 2. Da? 6 pe Shelly și 10 pe 8 bit. Opa, stai. Hai. Ok. O pe Jackie, 4 pe Jackie, pot să upgradez. Și pe Ems. Da, am și pe Ems. Da. Mai să vedem să pot să dau upgrade la amândouă. Ems pot să fac de Power 3, am făcut de Power 3 și pe Jackie tot de Power 3 pot să fac. Vedem acum de Power 3, să mai deschidem. Opa. Mai repede, mamă, câte big box-uri, trebuie să pice. Oh my god! Mr. P! Mr. P! Deci mereu când se lansează un nou brawler, îl iau pe ăla, s-o lasă Mr. P, apoi o veni Sport. Și mie mi-a picat Mr. P, bă! Mr. P! Bă, Mr. P, bă! Deci nu te cred. Mr. P! Hai să dăm și un match cu el, că trebuie să dai un match. Sau poate, dacă se strâng de la episodul ăsta peste 10 like-uri, o să postăm un nou episod, dar cu Mr. P! Pa, pa!